Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă și ultima de-al minter al lunii august. Perioada cuprinsă între 24 până pe 31 august, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus, sau poate ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Desigur, în altă ordine de idei, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți aici, care mă susțineți prin fiecare like, fiecare comentariu frumos, fiecare gând bun care vine din partea voastră și fiecare gest de apreciere, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Acum, dragilor, voi sunteți, ca să zic așa, protagoniștii acestui sfârșit de august. De ce? Avem pe 28 august o eclipsă, e adevărat, parțială de lună, dar în zodia voastră. De ce este atât de importantă? Luna lui august, în general, a fost o lună deosebită, a fost o lună intensă, pentru că voi încheiați, ca să spunem așa, mai aplanați un pic energia puternică pe care a adus-o eclipsa totală de soare de pe 12 august în zodia Leu. Așa că, dragilor, la voi, într-adevăr, se pune un accent mult mai mare, pentru că această eclipsă de lună din 28 august, cu mare loc chiar în zodia voastră, pentru voi perioada va fi resimțită mult mai personal. Asta poate să vă aducă, nu știu, încheieri, eliberări, schimbări de perspectivă asupra propriei voastre persoane, dar desigur și asupra direcției voastre de viață. Așa că începeți să deveniți poate mult mai conștienți de ceea ce nu mai vreți să duceți mai departe și chiar pot apărea decizii care vor schimba felul în care voi vă raportați la propria voastră viață. Veți simți așa o puternică nevoie de schimbare, de eliberare, să vă desprindeți de ceva ce nu vă mai reprezintă și cumva în acest fel să vă deschideți către un nou capitol în viața voastră. Este ca o eliberare de ceva vechi, dar, și asta cred eu că este cel mai important, mai ales la voi, o redefinire a propriei voastre direcții. Asta cel puțin din punct de vedere astrologic. Acum, haideți să vedem ce ne spun cărțile și să vedem care este energia generală pentru dragii mei din Pești în perioada 24-31 august. Și avem o eclipsă tot de lună, dar nu în Pești, ci în Taur. Aceasta este energia voastră generală. Avem numerele 2, 6, 8 sau 26. Și ce credeți că ne vorbește? Exact ca și pe partea astrologică ne vorbește de reevaluări. Această eclipsă, poate că unii dintre voi chiar aveți legătură directă cu zodia Taur, cu atât mai mult, dar, în general, pentru toată lumea, această eclipsă de lună în Taur îmi vorbește de acel moment în care voi vă reevaluați valorile. Alegeți ceea ce vouă va aduce cu adevărat stabilitate, ceea ce vouă va aduce cu adevărat liniște sufletească. Poate că în această perioadă ajungeți într-un punct în care cumva vedeți oamenii, obiectivele voastre cu alți ochi. E o perioadă într-adevăr de reevaluare, de schimbare a priorităților, de a vă pune întrebarea, dom'le, ce contează cu adevărat pentru mine? Poate că ar trebui să aveți mai multă grijă de voi, să nu, cum să spun eu, să nu lăsați propria voastră valoare personală să depindă poate de bani, să depindă de o relație, să depindă de aprobarea altora, să aveți mai multă încredere în voi.
Este bine în această perioadă să fiți mai atenți la influența celorlalți, să nu puneți nevoile altora mereu înaintea propriilor voastre nevoi, să nu acceptați manipularea doar pentru a păstra liniștea în casă, liniștea în familie, liniștea la muncă. Da? E ca și cum îți dai seama și spune, dacă eu te respect, de ce pe tine, tu de ce n-ai putea să mă respecti și pe mine înapoi? Da? Apare această tendință să vă organizați un pic viața, să vă organizați un pic finanțele, să vă faceți poate un plan financiar mai bine gândit, să luați decizii cu mai multă răbdare, cum să spun eu, să puteți să aveți succes fără să mai vă sacrificați principiile voastre. Da? Este iar o perioadă bună în care voi, de asemenea, ar trebui să evitați să vă agățați așa obsesiv de o anumită persoană, de o anumită idee, de un anumit obiectiv, crezând că doar acolo găsești siguranță, doar acolo găsești stabilitate. Așa că, ca să nu mai o lungesc foarte tare, această perioadă pentru voi cere să găsiți, cum să spun eu, acea stabilitate, dar autentică. Să construiți din interiorul vostru. Să aveți respect față de propriile voastre valori. Pentru că e momentul să vă puneți întrebarea dacă voi trăiți după propriile voastre valori sau nu cumva trăiți după valorile altora. Bun. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce e bine pentru dragii mei din Pești în perioada 24-31 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem lumea, avem magicianul, un 7 de cupe, deja avem 2 arcane majore, o regină de bâte, 7 de cupe și aici surpriza perioadei. Haideți să le și clarificăm, te rog, lumea, pentru dragii mei din Pești. Clarificăm magicianul, te rog, hopa, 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 hopa. Clarificăm 7 de cupe. Ei, unde te duci? Stai aici. Clarificăm regina de bâte. Clarificăm regina de bâte. Zodii de foc am aici. Clarificăm surpriza perioadei, te rog. Bun. Haideți să le luăm pe rând. Deci, pe partea asta a profesiei, vieții profesionale, avem lumea. Poate să fie o călătorie pentru un job în străinătate sau departe de locul unde vă aflați în acest moment. De unde provine el? De la justiția, zodia balanță, o regină de spade, încă o dată zodii de aer, gemeni, balanță sau vărsător și un 4 de bâte. Ceva stabil. Nu știu dacă ați primit sprijinul, ați așteptat o confirmare, un răspuns oficial sau niște documente, contracte, semnături, ceva de la un personaj cu autoritate. Dar pentru această stabilitate va trebui să ori să faceți această călătorie lungă sau pentru a atinge acest obiectiv profesional major apare și starea asta de mulțumire, de recunoștință. Îți dai seama că, uite domne, că am progresat. Poate unii dintre voi primiți o promovare, o recunoaștere publică. În tot cazul aici vorbim de un nou capitol. Un nou capitol, poate că unii dintre voi chiar vreți să vă lansați o anumită afacere sau chiar să schimbați domeniul.
dar nu oricum, ci cu succes. E ceva care va aduce stabilitate. Ceva care va aduce stabilitate și în felul ăsta se încheie poate o lungă așteptare, se încheie poate o lungă perioadă în care n-ați avut nimic stabil din punctul ăsta de vedere profesional. Lucrurile merg spre bine. Haideți să vedem pe partea banilor. Avem magicianul, zodia Gemeni. De unde vine? De la un 3 de bâte și un 6 de spade. Dragilor, e clar că voi faceți un drum. Pentru că și pe partea banilor, 3 de bâte mi-arată un răspuns și imediat un 6 de spade. Un răspuns care duce la rezolvarea unor probleme financiare, dar cum? La un drum posibil. Ce pot să vă zic? Că se rezolvă ceva. E posibil chiar să recuperați poate și niște bănuți pierduți. Sau pur și simplu să depășiți o anumită dificultate economică. Apare un venit nou. Apar schimbări. Dar pe care voi le așteptați cumva. Toate astea duc la magicianul. Magicianul care pe partea banilor îmi spune că ori vă apucați, nu știu, vindeți ceva produse, puneți la dispoziție anumite servicii, vă folosiți toate abilitățile. Am putea vorbi aici și de poate un job legat de design grafic, de fotografie, de gătit, de reparații. Puteți folosi online-ul posibil pentru a atrage clienți sau a promova ceva, o idee. O idee care va duce venituri. Dar prin creativitatea voastră, prin inițiativa voastră personală. Și cum am mai spus, poate să fie legată de un drum. Un drum care chiar vă poate scoate din anumite dificultăți pe care probabil că le-ați avut sau cu care v-ați confruntat în ultima perioadă. Foarte interesant că aici avem încă o dată lumea, dar pe partea relației. Avem un 7 de cupe. Nu știi ce să faci. Nu știi ce să faci. Avem un 7 de cupe plecat de la un 3 de cupe și lumea. Pentru cei care vă aflați într-o relație, știu eu, aș zice că ori recent ați celebrat o aniversare, un eveniment, pentru că aici văd că a fost un motiv de bucurie, poate în deplasare. E ceva aici cu 7-le ăsta de cupe. Voi sunteți un pic confuși, așa. Aveți niște așteptări. Mă nu știu cât de realiste sunt așteptările astea ale voastre. Voi, dragii mei dragi, v-ați avut o perioadă, eu zic, destul de bună. Ați avut întâlniri. Ați avut parte așa de momente frumoase împreună. Dar totuși aici, dacă nu vorbim de o călătorie în străinătate sau nu vorbim de un drum foarte lung, aici putem vorbi de o etapă care se închide, trece în următoarea fază. Poate fi o schimbare importantă în dinamica asta a relației voastre, o etapă care ajunge la maturitate. Și posibil tocmai această schimbare să ducă la acest 7 de cupe care aduce, desigur, multă confuzie, multe întrebări, multe scenarii, multe posibilități. Unul dintre voi e posibil să nu mai fie foarte sigur de ce vrea sau cum ar trebui să arate următorul capitol. Aș vedea mai degrabă posibilitatea ca cumva relația voastră să fie într-un moment de genul, domne, am ajuns până aici, bun, și acum ce facem, încotro? Și atunci lumea poate indica
și ceva foarte concret. O distanță între voi, poate să fie chiar fizică, o schimbare de mediu sau, așa cum am mai spus, încheierea unei etape de viață în relația voastră, care schimbă modul în care voi funcționați împreună. Nu mi se pare neapărat o carte de criză, mai degrabă aș spune că e o perioadă în care relația voastră trebuie să se redefinească, să se reevalueze, cum bine am văzut. Iar acest 7 de cupe îmi arată că există încă destul de multe variante sau mai degrabă aș spune există multă incertitudine. Ca să concluzionez, să nu mă mai lungesc, aș spune așa că e un capitol important al relației care se încheie și începe unul nou. Dar această trecere poate aduce confuzie, poate aduce și multe întrebări despre viitor, așa că este nevoie de claritate înainte ca cei doi, voi doi, să alegeți următorul drum. Acum, cei care sunteți singurei, avem o regină de bâte, zodii de foc, berbec, leu, săgetător. De unde provine? De la turnul. Aici chiar este interesant. Posibil să fie avut parte de niște revelații recent cu turnul aici pentru cei singuri. Poate că ați realizat brusc că ceva de o relație, poate din trecut, nu era potrivită pentru voi. Poate că ați decis la fel de brusc, dom'le, vreau să schimb modul în care abordez relațiile de azi înainte. Poate că ați trecut printr-o dezamăgire, ați trecut printr-o această revelație dureroasă și lucrul ăsta te-a făcut, dom'le, de azi înainte schimbăm calimera, nu mai... E clar că dacă ești într-un anumit fel, mie nu mi-a mers, nu mi-a ieșit bine, deci trebuie să schimb foaia, ca să zic așa. Toate astea duc la această regină de bâte. Aici, ori voi aveți, nu știu, pe lună, Venus sau ascendentul în legătură directă cu zodiile de foc, berbec, leu sau săgetător, atunci cu atât mai mult, dar să știți că această regină de bâte este genul ăla de energie care iese în evidență, care îi place să se bucure de viață, care are energie, care dă căldură, are pasiune foarte mult, are o încredere în sine foarte mare. Eu m-aș bucura să fiu cinstită după turnul ăsta voi să fiți această regină de bâte, în care să spui, dom'le, stai așa puțin, că eu pot să strălucesc, eu pot să ies în evidență, eu pot să am grijă de mine, eu pot să, nu știu, dacă vreau să fiu mai dezvoltă, chiar pot să o fac. În altă ordine de idei, mai avem și o altă variantă în care, acum cunoscându-vă pe voi, dragii mei, e posibil să apară brusc o energie neașteptat, o energie foarte puternică, foarte magnetică, fără multă pregătire și care să vă scoată dintr-o stare în care voi credeați că da, lasă că știu cum e viața mea sentimentală, să vă dea pe cap toate aceste gânduri. De ce? Pentru că, așa cum am mai spus, regina asta de bâte e o persoană, o energie cu foarte mare încredere, independență, pasiune, da? Și atunci avem și varianta în care apare brusc cineva care va atrage atenția, cineva care e foarte sigur pe sine, foarte activ, foarte carismatic, care nu așteaptă ca lucrurile să vină la el sau la ea. Se duce, mă duc și mi-au. De ce cât să aștept să vină mărul din copac în mâna mea, mă duc eu și îl iau. Da, genul ăsta de hotărâre. E o întâlnire care posibil să vă schimbe perspectiva, dragilor, singurei, asupra ceea ce voi vă doriți. Și să vedeți până la urmă iubirea într-un mod și cu totul diferit. Să știți că nu este cineva care va intra discret, intră cu turle și trâmbițe. Asta pentru cei care se regăsesc cu această variantă. Și că acum va dura sau nu,
Rămâne de văzut, viitorul va decide. De moment, mie cărțile îmi spun decât de această energie bruscă, neașteptată, care vine în viața voastră și vă cam dă așa ușor planurile peste cap. Mergem mai departe, ia să vedem surpriza perioadei. Surpriza perioadei e adusă de arcanul major, moartea, zodia Scorpion, de la un 5 de monede. Aici e foarte interesant. Dragilor, nu este o surpriză oarecare. Este o surpriză, vine o schimbare care apare după o perioadă în care voi v-ați simțit oarecum în afara unei situații, v-ați simțit că vă lipsește ceva, v-ați simțit poate neglijați, nesiguri sau pur și simplu într-un context care nu vă mai oferea ceea ce voi aveați nevoie. Că poate să fie vorba de bani, că poate să fie vorba de job, că poate să fie vorba de sentimente, de emoții, de iubire, de orice. Da? E o surpriză generală care se poate lega de absolut orice. Așa că moartea spune că această stare nu mai poate continua așa. Așa că ceva se încheie, ceva se transformă. Poate să vină sub forma unei rupturi de situație, poate să vină sub forma unor schimbări de plan, a unei plecări, a unei desprinderi sau, nu știu, chiar a unei șanse care apare tocmai pentru că o etapă se termină. Eu nu văd neapărat ca pe ceva negativ și nici voi n-ar trebui să vedeți, ci chiar dimpotrivă. Pentru că această combinație mie îmi spune că ceea ce pe tine te-a făcut să te simți blocat, exclus, lipsit de ceva, cam începe să rămână în urmă. Da? O schimbare pe care poate nu ai anticipat-o, dar care te scoate și te obligă să intri într-o etapă nouă. Și aici aș spune că e o nuanță într-adevăr frumoasă, chiar foarte frumoasă. De ce? Pentru că cinciul de monede spune, domnule, eu nu am, că nu am bani, că nu am iubire, că nu am job. Dar moartea vine și spune, bun, nu mai rămâne aici, unde nu ai. Da? Nu ne spune încă ce vine după această transformare, dar spune foarte clar că se schimbă ceva fundamental în respectiva situație. Haideți să vedem și care este mesajul final pentru voi, dragilor din Pești, perioada 24-31 august din acest oracol Yin și Yang. Ia să vedem ce avem noi aici. Avem o energie feminină Yin și avem răceală, control, liniște, observație, sentimente ascunse, secrete, emoții blocate și o mască. Asta chiar că sună interesant aici. Dragii mei, cred că mesajul pentru voi spune cam așa. Se pare că voi nu ar trebui să lăsați ceea ce voi ați ascuns atât de mult timp în spatele unei măști să se îndepărteze de voi. Poate că ați învățat să vă controlați emoțiile, poate că ați învățat să tăceți, să observați de la distanțe, tocmai pentru a vă proteja. Dar sensibilitatea voastră nu este o slăbiciune. Așa că ascultați-vă în continuare intuiția, permiteți-vă să fiți vulnerabili, aveți grijă de partea din voi care încă are nevoie de vindecare, pentru că nu trebuie să controlați totul pentru a vă simți în siguranță. Și asta cred eu, nu știu, e ca și cum ai zice, e o energie care își ascunde emoțiile, care încearcă să păstreze controlul și cumva al doilea mesaj spune, arată de fapt ce se află în spatele acestei măști. Sensibilitate, intuiție, creativitate, dar desigur și o anumită vulnerabilitate sau nesiguranță. Așa că, dragilor, așa cum am mai spus,
Nu lăsați tot ceea ce voi, poate ați fost nevoiți să ascundeți atât de mult timp sau o perioadă mai lungă de timp în spatele unei măști, nu lăsați să ia locul adevăratei voastre imagini, da? De, cum să spun eu, de vulnerabilitate, de grijă. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu, desigur, vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați, desigur, ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.